La început era cuvântul și designerii au conceput din el un regulament. Artiștii i-au dat culoare, fabricile imense i-au făurit un trup din carton. Creația a traversat globul întreg la bordul cargourilor. A fost expusă în vitrina magazinelor, vândută și eliberată de folie, desfăcută și pusă pe masă, explicată de un prieten și consumată cu poftă de toți. În afară de Marius, care n-a fost atent la reguli. Hei, jocul de societate este plăcere la pachet, un deliciu intim, aproape invizibil. Oare câte familii și grupuri de prieteni joacă în liniștea căminelor lor? Ființa umană este specială. Cel puțin așa ne place să credem asta. Ne hrănim, ne reproducem, dormim și comunicăm ca multe alte specii de pe pământ, dar suntem singurele ființe înzestrate cu darul înnobilat de dorința de a crea instrumente care să ne distreze. Povestea jocurilor de societate începe cu Senet, inventat de oamenii Egiptului antic. Mesopotamienii ne-au adus jocul regal din Ur. Chaturanga și Pacishi au văzut lumina zilei în India. Go a fost făurit de chinezi și Africa este locul nașterii jocului Mancala. Cu trecerea timpului, comunitatea de jucători a devenit din ce în ce mai pasionată. Gusturile ei s-au rafinat și cererea ei pentru acest tip de divertisment a crescut. Factorii au condus la un flux tot mai intens de jocuri noi și care au pus fundația hobby-ului jocurilor de societate moderne. Dar, cum în fiecare poveste există forțe rele care trebuie învinse și fiecare joc cu probleme de rezolvat, așa și în domeniul nostru și-au găsit locul inamicii, veștile false care sunt răspândite de neștiutori. Doar nu te joci ca un copil. Asta e o risipă de timp să stai la masă jucându-te. Dacă n-ai noroc și pierzi, te vei simți prost. Ei, din păcate, aceste concepții greșite sunt deja pentru mulți o convingere de necontestat. Noroc cu eroii poveștii, experții din domeniu pe care i-am chemat să ne fie alături în această luptă continuă. Designeri de joc, proprietari de magazine de specialitate și cluburi de jocuri, creatori de conținut din nișă, organizatorul principal al celui mai mare festival românesc de board games și singurul campion mondial de jocuri de societate din țară, care au dat curs invitației noastre de a înfrunta concepțiile false care rod lumea noastră mult iubită a jocurilor de societate. Denumirea de joc de societate în limba română mi se pare că e atât de rea față de alte limbi. Mie mi se pare ciudat cum sună în română, board games, jocuri de societate. Aceeași chestie avem și la benzi desenate. Sună de copii benzi desenate, în față de engleză, care e comics, sună mult mai, nu știu, ai un singur cuvânt mai concentrat, mai așa. Și la joc de societate pare, nu știu, te duce cu gândul la dansuri de societate, n-are nicio, da, de fapt e un joc pe masă. Eu personal nici nu le zic jocuri de societate, le zic jocuri de masă, pentru că îmi place mult mai mult cum sună. Ne punem la o masă, stăm față în față și ne jucăm împreună. Nu e nimic, un joystick, o consolă, o ceva, nimic, nu. Când spun la părinții asta, nu știu pe o să fugă.
Jocurile sunt o unealtă principală de învățare și asta promovez de când am deschis magazinul și de fapt acesta a fost și scopul sau impulsul care m-a dus în această direcție. Este un lucru foarte interesant în aceste produse, au încă un component, care este jucătorul. Și dacă o să compunem jocul cu jucătorul, o să vină o senzație, poate pe viață. M-ai prins, că nu-mi plac definițiile. Deci chiar urăsc definițiile. Pentru mine jocul de societate este să mă simt bine, să mă simt, să mă distrez. Deci pur și simplu asta este pentru mine. Nu m-am întrebat de definiții, că jocuri de societate sunt acele jocuri care bla bla bla. Nu le am. Nu sunt acest tip de om. Nu, eu le joc de plăcere. Jocurile sunt o chestie foarte faină, deschisă pentru toată lumea, pentru oricine, să aducă oameni din orice pătură socială la aceeași masă. Să poată să deschidă conversații între oameni care nu s-au cunoscut niciodată și n-au nimic în comun. Jocul de societate mi se pare cea mai bună formă de relaxare. Chiar dacă stau ore întregi la masa de joacă și îmi ard creierii cu un joc mai greu, atunci când mă ridic de la masă, prima întrebare e: ok, ce jucăm? Câtă pasiune în vocea și ochii lor! Totuși, poate că te întreb dacă în era digitală aceste componente rudimentare din carton și lemn nu sunt oare eclipsate de tehnologia modernă. Tabla de joc nu e schimbată pe tableta electronică și jocurile mult iubite ale copilăriei uitate pe raft să adune praful? A apus oare era jocurilor de societate și aceștia pierd teren în fața gadgeturilor? Din contră, eu consider că la ora actuală câștigă foarte mult teren. Pentru că părinții au început părinții în general la ora actuală sunt la vârstă de 30, 35, 40. Este vârsta la care la care ai copii și te joci cu ei. Părinții în momentul de față sunt nemulțumiți de faptul că copiii stau foarte mult pe telefon, pe tabletă, la televizor și atunci încearcă să-i scoată din acea zonă. Sunt tineri care au jucat jocuri de societate preponderent clasice când erau mici, dar în ultima perioadă au avut acces și la jocurile de societate moderne. Și mulți dintre ei înțeleg beneficiul pe care îl aduc jocurile de societate copiilor lor. Și atunci merg în direcția asta, iar piața, eu o simt în ultimii ani într-o creștere continuă și chiar accelerată. Ceea ce este un lucru normal, pentru că noi suntem foarte departe ca piață, ca jocuri de societate, de Europa Occidentală, de exemplu. Avem foarte mult de recuperat. Dar prin faptul că apar din ce în ce mai multe magazine de specialitate, jocuri de societate, care asta fac și în care poți să mergi să vorbești cu un consultant și să-ți explice și să-ți găsească jocul de societate potrivit pentru nivelul tău și pentru gusturile tale. Apar tot mai multe firme care localizează jocuri de societate, le traduc în limba română și la ora actuală sunt sute de astfel de jocuri. Toată industria de jocuri de societate este o comunitate. Sunt foarte mulți distribuitori care localizează jocuri. Este o comunitate destul de bună de jucători aici în România. Sunt mult mai multe magazine de specialitate și sunt târguri. Zilele jocurilor, de exemplu, din Târgu Mureș este cel mai mare târg din România. Cred că sunt mai populare. Tendința e în creștere. Sunt foarte mulți români care încearcă să creeze jocuri de societate și au creat cu succes și promovează foarte mult jocurile de societate și nu are decât să crească acest trend. Magazinele mari, precum lanțurile de hipermarketuri sau lanțurile de librării, alocă din ce în ce mai mult spațiu la raft pentru jocurile de societate. Iar asta nu s-ar întâmpla dacă piața nu ar fi în creștere și nu ar exista cerere pentru ele.
Și plus, din acest punct de vedere, pandemia care ne-a lovit anul trecut ne-a ajutat ca și piață. Pentru că lumea nu a mai putut călători, lumea a petrecut extrem de mult timp acasă, în familie, nu a mai ieșit în oraș cum ieșea, la concerte, la terase și a trebuit să-și găsească activități alternative de petrecere a timpului liber. Și jocurile de societate au fost între aceste activități pe care au putut să le desfășoare. Așa spuneam și mai de mult, că în jocurile de societate nu mai sunt la modă. Astea zic părinții care nu se mai joacă și își dedică viața doar ca muncim pentru sport. Deci nu sunt de acord. Jocurile de societate au fost, sunt și vor fi actuale. Nu mai au timp oamenii să se joace și atunci cea mai bună scuză este că de fapt jocurile de societate nu mai sunt populare. Pentru că așa găsim ceva scuze ca să ne scăpăm pe noi de vină. Eu amintesc de acum 10 ani când m-am întâlnit eu prima dată cu jocuri moderne. Eu am ajuns așa din întâmplare în acest hobby. Am observat că am adus câteva jocuri și tot mai mulți prieteni din gașcă s-au despărțit de distracțiile obișnuite și au mers spre jocuri. Și în prima fază să știi că m-a deranjat. Și după aceea am observat că, uite, asta este o tendință. Oamenii sunt interesați de a petrece altfel timpul. Moda jocurilor de societate este în creștere și la piețele avansate, ca și Germania, Statele Unite. În România, eu pot să zic că nici la început nu suntem deocamdată, dar comparând cu piața de acum 10 ani cu piața de astăzi, este o creștere enormă. În orice formă, când te joci, promovezi acest hobby. Că îl joci cu cineva, că îl joci contra unui robot, că îl joci online, că povestești doar despre joc, totul, prin orice formă tu promovezi acest hobby. Mulți consideră că jocurile moderne sunt doar praf în ochi și cele cu adevărat valoroase sunt cele cu parfum de nostalgie pe care le jucam în copilărie. Nu este joc mai bun ca piticot și distracția adevărată începe când scoți pe masă dacii și romanii. Da, mașinile de acum 100 de ani erau mai bune decât mașinile de anul ăsta, de acum, adică ai mult mai multe dotări în mașinile de acum decât aveai acum 100 de ani și jocurile au evoluat foarte, foarte mult. Da, avem și noi parte de experiențe dintre astea, din fericire sunt foarte puține. Cred că am avut o singură persoană care nu am reușit să-i schimb părerea că nu te supăra, frate, este cel mai tare joc inventat vreodată. Și am jucat piticot, să spunem, când eram mic. Nu știu dacă l-aș mai juca acum. Adică poate într-o seară așa de distracție aș juca și piticot dacă ar fi necesar, dar nu cred că e genul de joc care m-ar atrage în clipa de față. Adică caut complexitate. Mi se pare că oricine spune că doar acele jocuri sunt jocurile bune, jocurile adevărate, n-a încercat altceva. Și s-ar putea să fii surprins, încercând un alt joc cu altă mecanică, s-ar putea să fii surprins și să spui ăsta e mai bun decât jocul de remi sau de șah pe care îl știu și l-am jucat de atâția ani. Din perspectiva asta, mi se pare că multe din mecanicile pe care le întâlneai și le întâlnești în jocurile clasice, cum zici tu, au fost mult îmbunătățite sau schimbate în jocurile moderne. Și e păcat să nu încerci și asta. Într-adevăr, poate când acum, 20 de ani, când eram mici, erau foarte puține jocuri de societate, abia dacă auzeam de ele și când prindeam unul, îl jucam cu toții și îl jucam până se rupea jocul efectiv. Acum există o diversitate foarte mare. Cred că poți găsi un joc pe gustul tău, poate nu-ți plac jocurile de strategie, poate îți plac mai mult jocurile de petrecere sau de noroc sau... Diversitatea aceasta cred că poate să ne hrăni toate tipurile de gusturi. Știu cât de greu îmi era mie când eram copil să găsesc
un alt joc diferit. Nu erau foarte multe jocuri pe piață din care puteai să alegi și dacă trebuia să te limitezi strict la, știu, Daci și Romanii sau Turism sau Enigma, care era o clonă de Cluedo, acum ai sute, mii de jocuri din care poți alege și ai mult mai multe persoane interesate de fenomenul ăsta și nu neapărat copii. Cei mai nou s-au folosit de experiența celor dinainte și e îmbunătățit. Adică, bineînțeles, sunt jocuri clasice care vor rămâne clasice. Șahul, de exemplu, ăla nu va dispărea niciodată și normal să fie așa, dar sunt și jocuri de societate moderne care deja sunt considerate clasice, cum e Carcassonne din 2001 sau de când e apărut. Și e modern și clasic în același timp. Mi se pare că toate jocurile clasice sunt foarte abstracte. E foarte greu să prinzi pe cineva să joace un joc care e abstract, din care nu înțelegi, nu are neapărat o temă în spate. Dar uite, povestea Sorin de Viticulture. În Viticulture ai tema de cum anume faci vin. E mult mai simplu să explici cuiva și să înțeleagă jocul respectiv și poate chiar îi face plăcere după aia să-l joace din cauza temei. Cumva mi se pare că jocurile moderne sunt făcute mult mai ok din perspectiva asta, că ai cumva și o temă în spate, nu neapărat muți niște pioni. Clasice sau moderne, jocurile își au în căminul fiecăruia locul lor și sunt unelte educative eficiente. Nu mă crezi? Hai să-i întrebăm pe experții noștri. În special pentru copii este foarte, foarte bine să joace în familie, să aibă o activitate, mai ales acum cu toată nebunia asta de jocuri video și stat în fața televizorului, calculatorului și e mult mai benefic să te strângi în jurul unei mese, să ai partea asta de socializare, de comunicare în primul rând, da? De comunicare cu cei de lângă tine. Cu amândoi mă joc, da? Ștefan are 6 ani, Maria are 4. Cu Ștefan joc mai mult. Am terminat deja Zombie Kids Evolution, de exemplu. Am făcut toată campania, nu știu, vreo 30 de partide. Am jucat împreună. Are câteva zeci de titluri diferite jucate deja, Ștefan. Și mă bucur foarte mult că am reușit să îl fac pe el să ceară jucatul și nu i-am impus eu. N-am insistat eu să se joace, deși da, impulsul meu a fost să-l bag pe gât jocuri dacă era, dar mă bucur că am reușit să-mi rețin un pic impulsul și să las pe el să ceară și să-i placă și să aleagă el jocul pe care îl vrea și să jucă mult. Și se simte foarte mult că joacă multe. Se simte la felul în care gândește, la felul în care analizează lucrurile, se simte foarte mult că a jucat mult. Sunt multe lucruri pe care le poți învăța. Nu știu, poți gestiona tot felul de resurse, poți gestiona momente în care să iei anumite decizii. Sunt multe lucruri pe care le poți învăța la o vârstă relativ mică, să zic așa, dacă iei contact cu jocurile de societate și lucruri care te pot ajuta mai târziu în viață. În primul rând, cred că activitatea asta de board gaming ajută familiile pentru că e o activitate pe care o faci împreună. Sunt foarte puține, dacă stăm să ne gândim, activități la care poate să participe toată familia, pentru că, nu știu, la jocuri video fiecare e cu treaba lui, la, nu știu, unele activități poate doar un singur părinte se pricepe să facă, nu știu, te duci copilul la, nu știu, la pescuit sau la... Nu știu, nu-mi vin foarte multe idei acum, dar așa o activitate pe care poate să o facă întreaga familie, clar, board gaming-ul poate să fie o variantă foarte bună. Pentru un copil care joacă jocuri pe tablă, e o mare diferență față de un joc pe calculator. În primul rând, le dezvoltă imaginația, atenția, memoria, creativitatea. În cazul în care jocul este în limba engleză, automat le dezvoltă și cunoștințele de limba engleză pentru că sunt necesare. Nu toate jocurile sunt traduse în limba română sau în limba maghiară și atunci e nevoie să învețe limba engleză și cu siguranță
e o mare diferență între a da un click pe mouse și să împuști câțiva zombi și să gândești o strategie cum să reușești să închizi niște zombi într-un joc, să spunem. E cu totul altceva. Deci trebuie să-ți folosești mult mai multe capacități când joci pe tablă decât când joci pe calculator. Eu încurajez părinții să-și învețe copiii jocurile de societate clasice. Adică se pare foarte important să joci când ești mic un șah, un Scrabble care îți dezvoltă cuvintele pe care le știi, vocabularul, un pic de aritmetică, analiza tablei, strategie, dar iară să treacă și în zona de jocuri de societate moderne, unde găsești tot felul de jocuri care te învață fiecare câte ceva și îți creează o percepție, o atenție și pe termen lung va ajuta foarte mult copilul acest lucru în dezvoltarea sa. Am învățat de mic că Lazar se citește partea de sus, că bineînțeles că au mai fost mici momente, dar când dai cu zarul pe masă, nu-l mai dai odată dacă nu-ți convine rezultatul. Asta am învățat foarte repede. Am învățat foarte repede să-și aștepte rândul. Și câteodată știe să piardă foarte frumos și spune chiar el ce bine că e important că ne-am jucat, nu contează că am pierdut. Altădată normal că se mai supără că e copil. Nu știu cum ar fi fost Ștefan dacă nu se juca jocuri moderne, totuși că jucam multe jocuri moderne cu el. Nu știu cum ar fi fost fără, dar eu îl văd că e foarte bine așa cum e și un mic aport cred că au avut și jocurile. Bineînțeles, aportul principal e că am petrecut noi timp cu el. Copiii trebuie inițiați, da. Și nu e suficient să îi cumperi un joc de societate și să îl arăți, să îl dai, da? Trebuie să stai acolo cu el, să-l joci, să îi explici, să îi arăți de ce se întâmplă anumite lucruri pe masă, da? Trebuie să-l educi, să zic așa. Știți că părinții trebuie să joace cu copiii. Da. Cred că și e cu trebuie. Fiindcă copilul permanent își dorește atenția părinților. Da, da. Și de asta, eu cred că dacă începem de la vârste mici, ne jucăm cu copiii, atunci când ei își doresc atenția noastră și ca noi să ne petrecem timp cu ei, când ajungem la, cum spuneam, 12-14 ani, o să fie cu totul altfel. Ei o să vrea să se joace cu noi. Dacă părinții se joacă și copiii. Copiii suntem noi în miniatură. Ne imită ceea ce văd la noi, aia fac și ei. Dacă mă vede pe mine că stau toată ziua pe calculator, și el va sta toată ziua pe calculator. Dacă îi ofer o alternativă la fel de distractivă, în care să îl fac să se simtă bine, o să aleagă cel puțin o dată de 2 ori pe săptămână să joace altceva. Mie mi se pare o chestie de bun simț. Nici Lego nu face copilul singur. Adică la început copilul va face Lego dacă părintele îi va fi acolo să-i arate că există o plăcere, că există ceva frumos și îi va lăsa senzația aia că petrece timp cu mami sau cu tati să se joace. Că e Lego, că e un puzzle, că e un joc de logică. E acolo. Mami îmi dă, sau tati îmi dă chestia asta în care e apropierea de familie. Și vine părintele cu copilul, dați-mi, vă rog frumos, un joc care să se joace singur. Păi nu se poate. Că nu asta vrem. Noi vrem să vă jucați copilul dumneavoastră. Nu e chiar așa. Aici trebuie să lucrăm foarte mult. Să facem părinții să înțeleagă că trebuie să se joace cu copiii. Posibil cumpărător când intră în magazin caută jucării care se pot juca de copii și singur. Copilul trebuie să se joace singur, să mă lasă în pace. Eu vreau să mă uit la televizor. Mă deranjează dacă copilul vine la mine și vrea să se joace cu mine. Acest lucru mă deranjează foarte mult. Mi se pare o atitudine foarte greșită. Că nu există cultura jocului în familie la noi. Că, părinții nici acum nu se joacă cu copiii, sunt foarte puțini
Și eu, spre exemplu, am experiența asta în care chiar ieri mi-au venit să cumpere Pokémon, cărți de Pokémon pentru copil. Și era tata cu fiica. Și zic, luați un pachet care are 2 pachete gata de joc și jucați împreună seara. E mai încălțat. Eu sunt de la țară. La mine munceau ai mei 10-12 ore pe zi. Ca să se ducă din salariul minim pe economie să cumpere un joc de societate care e scump pentru minimul pe economie, care era atunci cel puțin, după aia trebuia să investească timp în el și să vină să mi le explice mie și poate nu-l înțelegeam din start și trebuia iarăși să investească timp. După aia ar fi trebuit să vină și să se joace cu mine jocul respectiv. Adică mi se pare că este ar trebui foarte mult timp investit. Comparativ cu jocul pe calculator, care ți-a pus calculatorul în față, eu nu știu, să umblu, te descurci. Cam asta mi se pare mie abordarea. Am înțeles-o mai târziu, când am început să fac introspecția mea și mi-am dat seama că și eu aveam o perioadă în care îmi doream să socializez cu alte persoane, după ce stai foarte mult, mai ales ca și mamă în casă cu copiii sau așa, îți dorești altă interacțiune și atunci vrei să scapi de copii. Dacă tot așa ca și părinți conștientizăm și reușim să facem un echilibru, fiindcă nu trebuie să te joci în fiecare zi cu un board games sau poate, nu știu, pentru vârstele mici un board games durează 10-15 minute, găsim un echilibru și atunci găsim și noi plăcerea de a ne juca. Dacă ar veni probabil la noi sau în altă parte, i-am ajuta la alt magazin specializat, pot fi ajutat să-și găsească un joc să fie antrenat și pentru ei, nu numai pentru copil. Problema e, asta susțin mulți adulți, că jocurile sunt strict pentru copii și n-au ce căuta în programul lor de adult serios. Oare chiar așa o fi? E pentru copilul din tine. Dacă la vârsta pe care o ai nu mai ai acea atracție pentru aspectul ludic pe care o aveai în copilărie, cred că ai pierdut deja ceva. De asta poate că le asociază lumea cu chestii pentru copii, pentru că în hipermarketuri sunt pe raft lângă jucării. Jucările sunt pentru copii, dar puzzle-urile, de exemplu, nu sunt doar pentru copii. Puzzle-uri fac oameni de orice vârstă. Jocurile de societate sunt lângă puzzle-uri și lângă jucării. Cum puzzle-urile sunt făcute de oameni de toate vârstele și jocurile de societate sunt pentru toate vârstele. Dacă te gândești la jocurile pe care le vezi în rafturile supermarketurilor, te poți duce cu gândul acolo. Dar dacă intri un pic în industrie, vezi că sunt jocuri cum Mișa și Liviu Memar 44, unde poți să înveți istorie, nu e pentru, adică nu are legătură cu copilărisme, e în spate, dacă vrei să înțelegi mult mai mult. Sunt unele jocuri pe care poți să înveți deducție, unde poți să înveți nu știu cum să zic, să minți între ghilimele, astfel încât să disimulezi informația, să nu te prindă adversarul. Adică dacă sunt pentru copii, sunt mai mult educative decât doar o simplă joacă. Lumea vine, sau părinții mai bine zis, vin de obicei să caute un joc pentru copil sau zic, ok, las copilul să se joace și noi întotdeauna le spunem, nu, ia loc și joacă-te. Nu, că oricum jocurile sunt pentru copii. Sau dar o să fie puțin simplu, mai bine să joace copiii între ei și așa mai departe. Și atunci, eu dacă am posibilitatea și îi unde țin eu evenimente, întotdeauna am și jocuri mai grele și le pun pe masă, zic, jucați-vă 5 minute câteva runde și spuneți-mi dacă copilul vostru de 4-5 ani poate să joace acest joc. Nu o să poți să-l iei niciodată din fața laptopului sau calculatorului oferindu-i ceva ce nu o să-l distreze. Trebuie să-i oferi ceva care să fie echivalent cu ceea ce pierde. Și dacă părinții nu se joacă pentru că n-au timp, unii lucrează foarte mult, unii nu se joacă pentru că consideră toate jocurile automat sunt jocuri de copii sau ai dat în mintea copiilor dacă te joci, asta e mentalitatea la noi, din păcate. Adică dacă ești adult și joci un joc, ai dat în mintea copiilor. Ceea ce e greșit, adică în toate țările, să zicem, de afară, occidentale sau oamenii se joacă ca un mod de relaxare și de întreținere a familiei, ca și relație. Adică se joacă și cei vârstnici și copiii, bunicii cu nepoții. E un mod în care familia rămâne unită, mai ales în perioada asta.
Mi se pare ciudat că lumea are impresia că jocurile de societate sunt doar pentru copii, pentru că mi-amintesc că părinții și nașii mei petreceau ore întregi, serii întregi, mai bine zis, jucând canasta și oricând am vrut să mă alătur și eu jocului, nașul mi-a spus mai trebuie să cresc puțin până să joc cu ei. Probabil nașului nu i-a spus nimeni că jocurile sunt pentru copii. Stai, să definim ce înseamnă copii. Înseamnă de la 2-3 ani când încep să se joace sau pot să se joace jocuri logice sau încep să se joace jocuri logice, până la 80 de ani la noi erau orice copil binevenit. De la 80 de ani era o regulă că puteai veni doar pe răspunderea proprie, că nu mai puteam răspunde de tine. Dar de la 2 ani încep copil și până ce te joci, dacă te joci, până la 80 de ani ești copil. Deci, eu sunt copil, deci eu mă joc zilnic. Nu există zi în care să nu mă joc. Toate copiii crește cu jocurile lor, jocuri foarte simple și până timp recent ideea a fost nu a existat jocuri mai complicate. Nu a fost ceva, Monopoly a fost cel mai mare nivel până a venit Catan și Catan a venit următorul nivel după Monopoly. Și acum noi suntem în stare când toată lumea începe să știe că există o lume de jocuri, de societate și nu mai este preconceputul asta că e doar pentru copii. Nu cred că mai există. Noi am organizat foarte multe evenimente, am intrat și în școli în cadrul programului Școala Altfel. Am jucat cu mai multe mii de copii, însă am organizat și evenimente exclusiv adulților, unde au participat la o seară, erau și când a participat 300 de persoane, care erau exclusiv adulți, care veneau să se joace cu prietenii, să petreacă vineri seară într-un alt fel. Eu nu consider absolut jocurile de societate ca să fie destinate pentru copii. Și din oferta noastră, numai o mică parte este destinată copiilor. Majoritatea produselor sunt destinate pentru adulți sau familii. Nici asta de vârstă, 9, 16 ani, da, e o perioadă când cresc copiii, în minte le este ori sportul, ori discoteca, ori fetele, ori băieții. Și în Occident cam până la vârsta de 8-9 ani se cumpără jocuri pentru copii și iar se apucă de jocuri de la 15-16 ani, însă atunci deja cu mai multe ori jocuri logice, ori jocuri party. În ziua respectivă am și murit. Deci dacă eu nu mă joc într-o zi, înseamnă că sunt bolnav sau am ceva probleme majore, deci nu se poate. Deci nu concep. Eu cred că și la 80 de ani la fel mă voi juca. Dar oamenii în vârstă care se joacă table sau șah pe bănci sau cărți de joc, ce joacă? Nu sunt jocuri de societate? Deci când am devenit adulți, în momentul în care uităm că suntem copii. Chiar și așa, mulți au dubii. E de înțeles că jocurile de societate sunt activități potrivite pentru copii. Dar adulții, ce au de câștigat de aici? Oare nu e o pierdere de timp să te joci? Am impresia că foarte multe stresuri pot să fie eliminate prin jocuri, foarte multe tensiuni între oameni pot să fie eliminate, icebreakere geniale, pentru că dacă te pui la o masă cu oameni care nu-i cunoști și joci un joc care te pune să asumi un rol, în primul rând nu trebuie să fii tu direct și începi să interacționezi cu ei și să te joci cu acești oameni fără să trebuiască să te expui pe tine direct. Ceea ce e o chestie care e bine pentru a începe interacțiuni cu oameni. Okay? De asta, nu știu dacă ai observat, cred că toate firmele mari de IT fac team building-uri cu board games. E tot vibe-ul ăsta de board games în toate companiile acum. E exact din motivul ăsta, pentru că deschide oamenii și
îi face să coopereze fără să se știe, îi face să se urască fără să se știe, dar într-un environment controlat. Ok? Mi se pare că deschide tot felul de interacțiuni care ar fi mult mai grele să le ai numai luând niște oameni care nu se cunosc și arunci fața în față. Jocurile moderne mi se par unelte educative foarte bune, chiar și pentru adulți. Uite, eu din insula Sky, de exemplu, am învățat cum să-mi gestionez banii. Câți bani să cheltuiesc pe un anumit cartonaș ca ceilalți să-l cumpere și atunci eu să ies în câștig, în avantaj. Sau alte jocuri competitive m-au învățat să anticipez acțiunea celorlalți și să vin cu un plan pentru a câștiga. Să fiu flexibil și să mulez strategia după evenimente neașteptate. Iar jocuri cooperative, cum este și Pandemic, un joc foarte popular, m-a învățat să am încredere în ceilalți și uneori să mă las pe mâna lor și să fac ceea ce ei cred că va fi în folosul tuturor. În primul rând, răbdarea, care e valabilă și pentru copii și pentru adulți. În al doilea rând, reușești să anticipezi lucruri, da? Gândim în avans foarte mult, ne facem strategii, știm să lucrăm în echipă, pentru că sunt și jocuri de cooperare, adică sunt multe planuri pe care le atinge. E foarte interesant când mergeam înainte de pandemie la diverse firme pentru team building și era foarte interesant cum erau oameni care se puneau la masă și nu știau să colaboreze unii cu ceilalți, dar jucând cumva reușeau să comunice, ceea ce ajuta foarte mult. Cumva, pentru mine, de exemplu, unul din principalele motive pentru care am început să mă îndrept spre zona asta era faptul că simțeam, lucrând în IT, simțeam că îmi lipsește partea de interacțiune socială și e un bun mod și o bună alternativă la ieșit cu prietenii la un film, la o pizza, la o bere, undeva. Ai o altă variantă de a-ți petrece timpul față în față și e una din puținele tipuri de activități unde în ziua de azi lumea vine, se adună în jurul unei mese, își lasă telefoanele deoparte, care e o chestie rară, la terasă, în 5 minute toată lumea e cu nasul în telefon. Și stă jumătate de oră, o oră, 2 ore și e acolo. Toată lumea învață zi de zi discutând, dar acum cu toate electronicele și așa, primești informația prelucrată. Nu e o informație sinceră cum ar veni. Dacă stai și te uiți toată ziua la YouTube, ai niște chestii care le ai, dar ele sunt prelucrate, e scos poate ce nu-i bine sau e formulat în așa fel încât să fie ok. Pe când vorbești cu cineva la masă, lângă un board game, vezi exact cum gândește de fapt și nu o împachetează frumos doar ca să dea bine pe sticlă. Și practic, prin comunicare, orice chestie și despre un subiect banal, ori afli ceva nou, ori realizezi niște chestii care tu poate nu le-ai știut și practic board game-urile pe lângă partea educațională efectiv din ele aduce lumea împreună, care practic mână la mână sudează familii, prietenii și așa mai departe, dar te ajută să și vorbești, ce nu se mai întâmplă prea mult în ziua de astăzi și astfel să înveți diferite lucruri. Gen, dacă vine tura ta și ești capabil atunci când vine tura ta să-și folosești toată acțiunea ca să castezi un spell care nu mai face pe unul dintre aliații tăi mai bun, și asta a fost tot ce ai făcut în alea 30 de minute, dar îți dai seama că trebuie să faci chestia asta ca voi împreună să reușiți. Mi se pare că chiar am învățat chestia asta din board games și mă ajută acum în noile mele endeavors la lucrat în echipă. Am încredere în oamenii care sunt pe lângă mine și în ceea ce trebuie ei să facă. Și la fel, sunt mult mai deschis să împing și să ajut cu fiecare chestie măruntă unde au nevoie. Eu prin party games și prin multe partide și de activity și de altele de genul, am învățat cumva să vorbesc liber în public. Pentru că am jucat și cu oameni, și cu 1-2 prieteni sau abia intrați în gașcă pe care nu-i cunoșteam. Și atunci mi-a fost ușor să le explic cuvântul sau să-l desenez sau să mă exprim astfel încât să înțeleagă că ăsta era scopul, să înțeleagă și să câștigăm jocul. Și atunci asta am observat, că mi-e ușor să vorbesc cu necunoscuți. Aveam o frică, fobie de a vorbi cu necunoscuți. Fix aceeași legături creează
când tu ai un prieten cu care umbli la pescuit, când tu ai un partener cu care săptămânal ieși la un tenis, deci adâncește relațiile. Chiar dacă joc destul de mult cu prietenii, cel mai mult îmi place atunci când stau la masă cu familia, cu părinții, fratele meu sau cu soția și știi, îmi place să mă întrec cu Robi, îmi place să văd cum părinții mei de la joc la joc evoluează, deprind mici strategii în joc sau să văd cum relația mea cu soția devine una mai bună, pentru că petrecem timp împreună. E fantastic că jocurile oferă sau sunt o punte foarte bună între generații, între frați, între soț-soție și aș încuraja pe toată lumea, chiar dacă la început joci doar ceva ușor, petrece timp cu familia ta, adu-i în acest mediu, arată-le lor că sunt o mulțime de jocuri colorate care se pot învăța ușor și care vă vor ajuta să vă consolidați relația. Dacă ești o fire competitivă, poate te mai frământă și un alt gând. Ce se întâmplă dacă pierzi în fața unui prieten? Jocurile de societate sunt distractive doar pentru cel care câștigă? Nu? Atunci, unde-i farmecul în a pierde? Eu nu sunt genul de jucător care să joc neapărat pentru a câștiga, ci pentru experiența jocului. Nu pot să spun că nu mă interesează cine câștigă sau mă interesează, pentru că sunt un copil care vrea să câștige atunci când mă joc un joc, e normal. Nu e o problemă, dar mă ambiționează. De multe ori când am pierdut, am studiat acea situație și am căutat revanșa. Nu porpică și nu mă supăr niciodată când pierd și mă bucur de joc și de interacțiunile care s-au întâmplat în joc și întorsăturile de situație. Sau un Secret Hitler, cum m-a mințit un prieten de nu mai vine să vorbesc cu el în viața mea, că nu pot să mai am încredere în el. Toate chestiile astea sunt de fapt chestiile care rămân cu mine. Nu cred că dacă mă uit înapoi în meciurile de Secret Hitler jucate cu prietenii mei, nu pot să spun cine a câștigat, nu mai țin minte. Dar țin minte toate chestiile morunte și interacțiunile și astea mi-au rămas, de fapt. Chiar dacă pe moment mă gândesc am câștigat, am pierdut. Nici nu mai țin minte. Nu pot să zic care e scorul între noi, cine câștigă mai mult. Pentru mine e pur și simplu interacțiunea între oameni până la urmă și faptul că jocul s-a întâmplat în sine, it's enough for me. Am o cunoștință, o familie cine a jucat jocul Picomino. În fiecare duminică au început o partidă pe la ora 9 și partida a ținut 3 ore. 3 ore au jucat, dar sunt din Germania. Fiecare jucător a pus 50 de cenți jos și cine a câștigat partida a luat banii. Și au jucat atât de competitiv din această cauză încât o partidă care în general durează 20 de minute maxim a luat 3 ore și fiecare a luptat cu toată forța ca să câștige. Cred că pentru unele persoane este foarte important, pentru altele nu. Nu știu, eu personal joc pentru plăcerea jocului, joc să mă bucur de joc, să mă bucur de artwork, să mă bucur de mecanică, să mă bucur de interacțiunea cu oamenii cu care sunt la masă. Cam asta regăsesc eu. Ok, sunt și persoane care își doresc neapărat să câștige. Eu personal nu am o problemă să joc cu astfel de persoane, nu mă deranjează, înțeleg lucrul ăsta, dar eu în general joc pentru plăcerea jocului. Da, mie place să câștig jocuri. Dacă joc în joc să câștig. Asta e ideea. Dar e despre experiență. Și în mod special dacă văd că cineva a jucat mai bine decât mine. Mie place să văd asta, pentru că învăț ceva
Dacă văd, el a făcut mutarea asta, n-am știut, n-am văzut combinația asta, e interesant. Și de asta iau plăcere. Și nu cred că trebuie să câștigi să iei plăcere de un joc. E un joc, din definiție, e ceva faci pentru fun. Jocurile practic sunt o distracție, depinde și cum o iei. Joci jocuri de petrecere acolo, și mai mult cred că iese partea de câștigat, fiindcă acolo chiar distracția e în prim plan. Dar și, acum iară, jocurile mai strategice, mai grele, lumea zice, ok, ai mai mult muncă. Nu e neapărat muncă, că unii oameni se distrează făcând acea muncă, jucând, găsind puzzle-urile respective. Niciodată nu m-a interesat să câștig. Eu m-am interesat să am fun în joc și respectiv dacă puteam să faultez pe ceilalți încât să ne distrăm, o făceam la maxim, cu un saboteur, erau jocuri în care te puteai specializa în a faulta. Eu sunt genul de jucător care încearcă să te încurce. Te încurc pe tine ca să câștig eu. Dar dacă nu câștig eu tot te încurc. Și atunci eu oricum mă bucur și de joc și mă bucur și de reacția participanților, știi? Pentru că de multe ori, de exemplu, eram 6 la masă, jucam împotriva lui Liviu. Se enerva Liviu, râdeam toți. Adică nu e doar jocul, eu mă joc cu oameni până la urmă, nu doar... Adică nu sunt de acord cu asta. Vreau să punctez că deși mă enerva, jocul era foarte, foarte ok. Da. Adică la final era totul... Da. Nu cred că am ținut minte vreodată după o partidă de Dixie cine a câștigat. Sau Imagine sau știu eu, la un party game, nu cred că ar conta. Într-adevăr, la un joc de strategie de 3 ore, unde încerci să optimizezi totul, are farmecul lui și câștigatul, dar important e să stai cu prietenii la masă și să te simți bine. A fost un joc, am jucat aici, la Snakes and Wizards, cu un prieten și a fost Castles of Burgundy, care e un joc de... Nu prea are interacțiune, are un pic mai blocking decât orice, dar eu știu joc destul de bine și știu că oponentul meu știe joc destul de bine. Și când noi zis, hai să jucăm Castles of Burgundy, a fost ceva serios. Am jucat cu el și el a făcut o mutare. A trebuit să face un sacrificiu foarte mare să câștige jocul. Și eu am văzut când a fost turul lui că el trebuie să face. Dacă vrei să câștige, el trebuie să face. E doar asta. Și m-am gândit, nu o să face. Și am stat. Și el a gândit și știu că el a gândit despre asta. Și eventual, el a făcut sacrificiu. Și am oprit și hai, tu ai câștigat jocul, noi continuăm să jucăm și jucăm până la sfârșit, dar mutarea asta a fost perfectă. Și mi-e place asta. Asta e cum iau plăcere de joc. Am văzut că el a realizat și eu am realizat mutarea și el a câștigat jocul și a fost o experiență foarte bună. Sper că pentru el, dar pentru mine a fost. Dacă știi să-l tratezi corect, nu este distractiv pentru toată lumea care joacă. Cum ziceam mai devreme, nu contează că ai pierdut. Contează că ai fost cu prietenii, contează că ai făcut o activitate, ai încercat să câștigi, ok, n-ai câștigat, celălalt a fost mai bun. Poate mai norocos, nu contează. Dar nu înțeleg motivele de supărare în jocuri atunci când pierzi. Nici măcar când se întâmplă într-o competiție oficială. Nu mai vorbesc de joacă acasă la nivel recreațional. Atunci când joc cu prietenii nu vreau neapărat să câștig, pentru că îmi place să câștig, dar nu-l privesc ca pe o competiție. Jocul competițional e foarte diferit din punctul meu de vedere față de cel de relaxare, de plăcere cu prietenii. În competiție, da, atunci fac tot posibilul și chiar vreau să câștig cu orice preț. Dar atunci când joc prietenii, vreau să mă distrez. Ăsta e principalul obiectiv, nu cel de a câștiga. Bine, dacă mă duc la o competiție, da, vreau să câștig. Dar până ce mă duc să scap de probleme, pentru că și la serviciu ce faci? Vrei să câștigi, vrei să ajungi mai sus, vrei să progresezi, să ajungi pe celălalt în urmă, să fii competitiv. Când vii la joc, distrează-te. Have fun. Că câștigi, ok, dar nu asta e important. E important că ești împreună cu ceilalți. Socializezi, discuți față în față. Ești acolo pentru prieteni.
Deci nu ești acolo ca să-i bați și să zici după aceea, wow, mamă, ce te-am bătut, deci te-am ars, te-am... Da, nu. Depinde de caracterul omului. Dar eu zic că poate să fie distractiv pentru toți care joacă la o masă. Adică asta ar trebui să fie scopul unui joc. Bineînțeles, cel care câștigă se bucură mai mult, e imposibil să nu te bucuri, ești om. Dar trebuie să accepti la fel de, cu aceeași bucurie, zic eu, și faptul că ai pierdut, pentru că ai pierdut, să zicem, o partidă, dar nu ai pierdut absolut nimic. Ai câștigat poate prieteni noi, cunoștințe noi despre un joc, ai mai învățat ceea ce nu trebuia să faci sau ce trebuie să faci ca să câștigi data viitoare. Totul e frumos, dar unele zvonuri afirmă cu tărie că domeniul jocurilor este o groapă de bani. Și aici apelăm la discernământul prietenilor noștri care de-a lungul anilor au avut tot felul de experiențe. Noi avem aici o vorbă în magazin și probabil cunoașteți și voi. Cel mai scump joc este cel pe care nu-l folosești niciodată. Dacă acela a costat 30 de lei, atunci acela a fost un 30 de lei aruncat pe geam. Orice hobby, dacă îl duci la extremă, e scump și dacă îți cumperi multe undițe și mergi la pescuit, e scump. Dar poți pescui și cu un băț și cu o sârmă, dacă vrei. Dacă îți găsești echilibrul la 3 undițe, e ok. Poate să fie pescuitul un hobby relativ ieftin. Dacă faci 1000 și de jocuri, da, e un hobby scump. Nimeni nu te obligă să ai o colecție de sute de jocuri. Poți să ai 3, 5, 10 jocuri pe care să le joci în mod constant. Câteva din ele să nu-ți plac, le-ai vândut sau le-ai oferit cadou mai departe și păstrezi jocurile care te reprezintă. Dar, într-adevăr, există jucători care sunt într-adevăr pasionați și care nu vând jocurile și cresc colecția din ce în ce mai mult, ajungând la sute de titluri. Da, pentru aceștia este un hobby scump, dar pe care și-l asumă. Poate prețul părea mare la început, dar când ne gândim că investim în ceva ce vom avea toată viața. Dacă mergem la un film sau dacă, nu știu, ieșim în oraș, cheltuim niște bani și avem o plăcere doar de moment. Atunci nu mai avem nimic de folosit ulterior. Nu iei fizic cutia, hârtia, tu cumperi o plăcere. 5-6 inch, cumpărați o plăcere, vă petreceți o oră jumate, 2, bine dispuși. Vorbeam mai devreme de Baker Street. Sunt 75 de cazuri, fiecare durează în medie cam o oră să-l rezolvi. Practic înseamnă 75 de ore de joc, pentru care ai plătit în jur de 150 de lei. 2 lei pe ora de joc, care se împart la numărul de jucători. Ai foarte multe ore de entertainment acolo, la un preț mult mai bun decât dacă ai merge la cinema, de exemplu. În general, prețul de vânzare a unui produs reflectă cantitatea de elemente pe care o conține. Pentru că totul pleacă de la un preț de producție care este cu atât mai mare cu cât sunt mai multe elemente, mai complicat de produs și de cost mai ridicat. Asta nu este neapărat un indicator al calității jocului sau al sistemului de joc sau cât de plăcut va fi de către cei care îl joacă. Cred că ține mai degrabă de jucător decât de joc, cât de bun e un joc, și dacă găsești un joc bun, prețul, dimensiunea cutiei, calitatea componentelor n-ar trebui și în general nu e un criteriu important care să spună, uite, ăsta e un joc bun pentru că arată bine. Într-adevăr, la noi, lumea obișnuită cu cutiile alea mari ce se găsesc prin hipermarketuri și așa, care sunt de o calitate extrem de slabă, dar oamenii trebuie să înțeleagă că nu, dimensiunea cutiei nu are absolut nicio relevanță în cât de bun e jocul și nici chiar prețul nu e întotdeauna relevant. Mi s-a spus de la diferiți prieteni care se ocupă cu vânzări în magazine, sfaturi, când scoateți Zestrea, scoateți o cutie cât mai mare. Pentru că este o chestie, până la urmă, creierul nostru de maimuță vede 2 jocuri la 130 de lei și unul e mai mare și, da, primesc mai mult. Bine, asta vine tot din concepțiile noastre ca și popor, de care cred că va mai trece ceva timp până o să treacă.
E o concepție greșită. Nu te poți prezenta la cineva cu un cadou care să nu fie cel puțin de câteva kilograme ca să reprezinte greutatea cadoului pe care îl dai. E o mentalitate greșită. Dar îmi imaginez în felul următor, că dacă cineva nou în domeniu s-a dus într-un supermarket și a văzut o cutie mică pe care dă 200 de lei versus o cutie mare pe care dă 200 de lei, eu dacă aș fi în locul lor și nu aș ști neapărat, nu aș avea informații despre jocuri, despre asta, aș cumpăra-o pe cea mare. E foarte, foarte general și dacă stai să te gândești o fracțiune de secundă îți dai seama că nu funcționează așa, dar natural așa se întâmplă și unii oameni o să zică că dacă un joc într-o cutie mai mare, calitatea e mai mare sau primesc mai mult. La început credeam asta. Eu cel puțin. Țin minte că prima cutie mare pe care mi-am luat-o a fost Carcassonne Big Box. Nu regret că am luat-o. Jocul e foarte bun, doar că real din tot Big Box-ul ăla am jucat cu toate chestiile probabil de 3-4 ori. În rest se joacă de obicei jocul de bază cu maxim o extensie din cutie. Nu cred că e o barieră partea asta de preț de multe ori dacă îți faci cumva o filtrare înainte și alegi jocul care ți se potrivește și nu jocul cel mai ieftin doar că e la ofertă sau jocul cel mai frumos sau cu cutia cea mai mare doar pentru că ai impresia că primești mai mult carton, plastic, lemn dacă dai banii pe o cutie mare decât pe una mică. Știi deja că domeniul jocurilor de societate se află în epoca de aur. Există jocuri atât pentru copii cât și pentru adulți. Prin joc devii o persoană mai bună și poți găsi plăcere pentru orice buzunar. Iar în final, cred că rămâne o singură întrebare la care căutăm un răspuns. Oare și tu te poți regăsi în acest hobby? Asta e pentru mine ceva pe primul loc când vine un client, să-l ajut să plece cu jocul potrivit pentru el. Este foarte frustrant când ține să-și cumpere un joc și eu sunt convinsă că acel joc nu o să-l joace și o să-l abandoneze. Cred că este cel mai frustrant lucru care mi se întâmplă în magazin. Țin minte că aveam jocuri care nu se vindeau de ani de zile, stăteau pe raf de câțiva ani și eu încercam să-l conving că nu e jocul potrivit, cu toate că eu îmi doream foarte mult să scap de el și, nu știu, cred că e mai important să-i dau jocul care știu că o să-l joace și revine să-și cumpere altul, decât să cumpere un joc și să zic că nu mai vreau să văd jocurile de societate în viața mea, că nu au niciun farmec. Păi ce putem să facem noi și alții nu pot să facă este să ajutăm oamenii să îndreptăm spre jocuri care chiar le vor fi de folos, de care chiar se vor bucura și nu să le vindem o cutie, așa cum fac marile lanțuri de magazine, pare rău, de asta e adevărul, și îi interesează doar cifrele, adică am vândut atât, a ieșit profitul atât, îmi plătesc costurile și aia e. La noi e un pic mai mult de atât. Noi încercăm cumva să și educăm publicul, să spun așa. Sunt mult mai multe magazine de specialitate decât acum de 10 ani, care sunt pregătite cu personal calificat, educat din acest punct de vedere, care probabil nu o să știe cum se joacă toate cele 4.000 de titluri, dar poate să ținteze în funcție de cerințele tale cam ce fel de produse o să fie bune pentru tine sau mai puțin bune. Cred că cel mai bun lucru care pot să-l zic aici e că lucru care e special la industria de board game și unde am ajuns în momentul ăsta, că nu prea contează ce fel de persoană ești, există undeva la vreo 5 jocuri care sunt perfecte pentru tine. Este exact ce-ți trebuie ție. Nu sunt perfecte pentru toți, poate au 7 pe Board Game Geek sau 6, dar nișa aia specifică de tot ce-ți trebuie ție. Am ajuns într-un punct în care putem să acoperim tot felul de nișe și toată lumea. În industria asta există ceva pentru toată lumea. Am ajuns în punctul ăsta. A evoluat să acopere toate nișele posibile. Exact. Diferă foarte mult de la personalitate ce joc ți se potrivește. Persoanele care sunt mai introvertite, mai analitice, mai așa,
poate îi nimerești mai mult cu un joc de tip euro, de categorie mai ușoară pentru început. Persoanele mai extrovertite, mai vesele, clar trebuie să le îndrum spre un joc de petrecere și aici sunt și jocurile de petrecere sunt unele pe bază de comunicare, altele pe bază de, nu știu, de creativitate, de stimularea creativității, adică sunt pentru fiecare om există un joc care, nu știu, poate nu poți pe toți să-i convertești să ajungă pasionați, dar cu siguranță există un joc pentru fiecare și să-i placă acelei persoane. Eu am zis că eu aș vrea să încerc să acopăr cât mai multe jocuri localizate în limba română. De ce? Dacă cineva vrea să cumpere un joc și merge într-o locație unde poate nu e nimeni care poate să stea să explice, poate să se uite la ProTPlays despre jocul respectiv și face o alegere în cunoștință de cauză. De ce? Fiindcă dacă ia un joc care nu știe despre ce e vorba, se duce acasă, nu-i place, reacția va fi board games nu e de mine. Reacția nu va fi jocul ăsta nu e de mine, hai să încerc altul. Există o varietate atât de mare de mecanici, o varietate atât de mare de teme, eu cred că fiecare persoană poate găsi un joc care să îi se potrivească și să îi placă foarte mult, să-și dorească să-l joace de multe ori. Ai experiențe diferite cu fiecare om și cum fiecare om este diferit, așa și jocul care îi place este diferit. Și cumva te definește tipul de joc. De aceea sunt atât de multe, că și noi suntem mulți și diferiți. Sunt foarte multe jocuri și tipuri de jocuri și de mecanici care pot să fie interesante pentru unii sau pentru alții. Cumva am încercat de-a lungul anilor să văd dacă pot să găsesc pe cineva care poate nu știe de board games și când le descoperă să nu găsească nimic ce să-i placă. Și n-am găsit pe nimeni care, odată ce a descoperit board games, să nu găsească în multitudinea de board games și de mecanici, în miile de board games pe care le ai acum pe piață, să nu găsești ceva ce să-ți placă. Îți place ceva cooperativ sau competitiv? Vrei un joc de 5 minute sau de 6 ore? Vrei ceva strategic? Vrei ceva random? Îți place în timpul liber joci la păcănele? Ai variantă de păcănele, de board game, câte vrei. Da? Și găsești ceva pentru fiecare. Problema, părerea mea, e că lumea nu știe cum să caute acele jocuri. Și de multe ori ai o experiență gen am încercat un joc și nu mi-a plăcut, așa că nu-mi plac board games. Ca și la vinuri, când alegi un vin pentru un eveniment, și la jocuri poți să ai mai multe aspecte de ce să alegi jocul respectiv. Câte persoane sunteți, cât doriți să cheltuiți, cât timp aveți la dispoziție, cât de experimentați sunt jucătorii respectivi. Sau, de exemplu, dacă ești un gamer înrăit, poți să alegi chiar și pe bază de designer, că ție îți place jocurile de la Uwe Rosenberg, de exemplu. Jocuri există pentru absolut toate gusturile și pentru toate nivelurile. Adică trebuie să-ți găsești zona în care te simți tu confortabil. Poate îți plac party game-urile ușoare, jocurile de băutură, seara te întâlnești cu prietenii. Poate îți plac jocurile de strategie foarte grele. Există pentru jucători și astfel de jocuri. Poate îți plac jocurile de familie. Ceva de principiu trebuie să-ți placă. Dacă nu, cumva ești o persoană care efectiv nu este făcută pentru jocurile de societate. Creșterea hobby-ului e foarte condiționat de cerința comunității. Dacă mergi și cumperi de la un hipermarket, tu nu ai niciun feedback de pe piață. Ai cumpărat produsul respectiv, poate că era pe lichidare de stoc, tu ești bucuros, însă piața nu o să știe dacă tu ai nevoie de jocuri mai bune sau mai diversificate sau nu. Dar dacă mergi la un magazin de specialitate, comunici cu personalul respectiv, tu exprimi cerințele tale, atunci ei au posibilitatea de a aduce ce dorești tu. Ai posibilitatea să formezi piața. Mi se pare foarte important ca persoanele care acum intră în hobby să fie încurajate de la început. Joci doar Remi? Perfect, hai, joc o partidă cu tine și îți arăt câteva jocuri din colecție care sunt similare. Sau îți place Harry Potter? Păi există o mulțime de jocuri axate pe acel univers, construite în jurul romanelor sau filmelor. Magazinele de specialitate, cluburile de joacă și chiar și creatorii de conținut, spun eu, aduc valoare pieței, dar
Această comunitate va crește numai dacă persoanele care acum intră în hobby sunt încurajate de cei care au mai multă experiență și sunt ajutați să găsească alte titluri pe placul lor. Ne-au rămas doar câteva minute împreună. Apoi ai o alegere de făcut. Te ridici, îți întinzi picioarele, se aprind luminile și lași ca viața să reintre în albia monotoniei. Uiți de jocul mentar, uiți de tot ce am discutat cu eroii noștri și nu permiți ca mesajele lor să penetreze solul credințelor tale. Sau te ridici, îți întinzi picioarele, se aprind luminile și lași ca flacăra aprinsă de noi să rămână vie zile, săptămâni sau chiar ani întregi, pentru că noi te-am invitat la o călătorie de o viață. Jocul este parte esențială a existenței noastre. Ne educă, ne formează, ne ajută să ne autocunoaștem în timp ce îl înțelegem mai bine pe semenul nostru. Indiferent că joci numai table în fața blocului, petreci seri întregi la râmi cu familia, îi amuzi pe jucătorii tăi cu board games simpluți, participi la tabere de jocuri, te pregătești pentru campionate sau ești un chain gamer și organizezi întâlniri săptămânale la tine acasă. Noi ne bucurăm că faci parte din lumea jocurilor de societate. O lume care îi unește pe toți cei care în liniștea căminelor parcurg cu atenție regulamentele jocurilor. Îi inițiază pe prietenii lor, povestesc și râd în timpul partidelor. Și pentru câteva ore uită că nu mai sunt copii și se distrează copios. Încă o partidă?